Pașa Hasan de George Coșbuc Pe vodă îl zărește călare trecând Prin șiruri, cu fulgerul în mână În lături s-a zbârle mulțimea păgână Căci vodă o în parte, cărare făcând și în urmă îi se cu vuiet curgând O știrea română Cu tropote roibii de spaimul pe mal Rup frâiele în zbucium și saltă Turcimea învrăjbită se rupe deodaltă Și cade în mocirlă, în val după val iar fulgerul Sinan izbide pe cal, se închină prin Hasan, de sub poala pădurii acum, lui mihnea îi trimite o poruncă, în spatele oștirii muntene s-aruncă, urlând ianicerii prin flinte și fum, dar pașa rămâne alături de drum, departe pe luncă. Mihail zărește și alege vreo se întoarce și pleacă spre gloată. Ca volbura toamnei se învârte el roată și intră în urdie ca lup între oi, și o frânge de grabă și o bate înapoi și o vântură toată. Hasan, de mirare, e negru pământ. Nu știe de vis ai evei. El vede cum zboară flăcăii sucevei. El vede gheaurul că-i sufle de vânt și în i puterile turcilor sunt tăriile plevei. Dar iată-l, evodă, ia Mihai, aleargă nevoală bună, Împrăștie singur pe câți îi adună. Cu trăiere câmpul, tăind de pe cai, el vine spre pașă, e groază și vai, că vine furtună. Stai, pașă, o vorbă de aproape să spun, că nu te-am găsit nicăierea, dar pașa-și pierduse și capul și firea, cu frâul pe coamă, el fuge nebun, că în de fiară și în gură de tun, mai dulce-i pieirea. Sălbaticul vodă în zale și fier și zalele i zuruie crunte, gigantică poartă cu polul pe frunte și vorba un tunet răsufletul ger, iar barda din stânga ajunge la cer și vodă un munte. Stai pașă să piar azi unul din noi, dar pașa mai tare zorește, cu scările în coapse fugaruș lovește și gâtul îi bate cu pumnii amândoi. Cu ochii de sânge și barba vulvoi e zboară și oimește. Turbanul îi cade și lasă căzut, îl șrupe cu mânt, n că haine se împiedică vântul și îi se pare că în loc e ținut, aleargă de groaza pierii bătut, mănâncă pământul și dor de dinții și galben pierit. Dar Allah din cerul e mare și Allah îi scurtează groza mai cărare, căci pașa e de tabere aproape s sit. Spahin din cortul semnează să grăbit să-i dea scăpare. Și în ceasul acela Hasan a jurat să zacă de spaimă o lună. Văzut au și beii că fuga e bună și bietului pașă dreptate i-au dat. Când-și vodă gaurul în toți a băgat, o groază nebună.